sunt pitici, piticioși, puticinoși, mergem în pădure, după fascicule, după rusunele, să bun ca ele. Suntem Pitici. Pitici. Bagă cu pitici, bagă cu pitici. Unde să bagă cu piticii? Acolo. Tu te faci. Tu te faci. Te filmez. Natalia, să fugim? Unde fugi? Cine e acolo? Cum îi cheamă pe piticii ăștia? E plină de mătare, asta e culoarea. Cum e culoarea? Aici e culoarea. E plină de mătare, asta e Că e culoarea. plină de muștar. E plin de muștar. E ca și muștarul. Și cum îl cheamă pe piticul ăla? Doc. Doc. Și pe celălalt? Nocinosul. Rușinos. Roșinosul. Și te sunt păsănelele. Te sunt păsănele. Cum va păsănele? Cicilip, cicilip. Și aici cine e? Acasă pada. Acasă pada. Acasă pada. Albă ca zăpada. Până și pe ea am găsit acolo. Și el cine e? Prințul. Prințul. Hopa! Natalia? I-a pierdut un pantof. Și-a pierdut un pantof, da, așa e. Deși aia e cu totul altă poveste, da? Acolo e dulapul. Acolo e dulapul. Venim păși, venim. Unde sunt papuilele? Jocul de șah unde este? Cine? Jocul de șah unde este? Jocul de șah? Jocul de șah. Jocul de șah e la bunicul mare. Ce ai cântat tu de dimineață cu 3 iezi? Acolo la baie. Acolo la baie, dar cum ai cântat? Ia zi. Te ies. Mai zi. 3 iezi. Mai cânt. Nu mai cât. Dar ce vrei să cânti? Am obosit. Ai obosit? Extraordinar. Dar să mergem la jocul de șah. Oh. Vrei să mergem la jocul de șah? Da. Bine, deschide ușa. Am deschis. La revedere!